Bună ziua tuturor, bine v-am regăsit, dragii mei prieteni, la o nouă etalare. Bine ați venit pe canalul meu Luminița Tarot. Voi face oroscopul zilelor următoare pentru Zodia Capricorn, Luna sau Ascendent în Zodia Capricorn cu tarotul. Voi clarifica cu Sibil și voi cere un mesaj din partea îngerilor pentru dumneavoastră. Dragii mei, dragi, haideți să descoperim împreună ce va fi în următoarele zile, în următoarea săptămână. Pentru Zodia Capricorn, Luna sau Ascendent în Zodia Capricorn, ce va fi, ce se va întâmpla în viața dumneavoastră pentru toți cei care vor vedea acest videoclip pe canalul meu Luminița Tarot. Văd că dați pe din afară, sunteți foarte nerăbdători, hotărâți, da? În ce privește stabilitatea noastră financiară, văd că veți pune punct și va pus ceva la pământ în ce privește o dorință din partea unui bărbat sau poate în ce vă privește pe dumneavoastră. Veți lua o hotărâre să vă eliberați de o dependență, de o toxicitate. Văd că veți pune punct la ceva ce v-a ținut de 10 luni sau de un an de zile la pământ. Vă veți elibera și veți avea parte de succes, de recunoștință, veți avea mai multă autostimă în propria persoană, de victorie. Văd că vă puneți dorințe și veți pune punctul pe ei și veți hotărâ. Văd că la un drum, poate să doriți să plecați la un drum, veți fi mai câștigător, veți câștiga în ce privește anumiți dușmani ascunși sau anumite secrete. Luna aici îmi spune familia, văd foarte multă pasiune și foarte mult romanticism cu persoana iubită. Da, și vi se spune să vă ascultați intuiția, dar să nu vă preocupați și să nu vă faceți tot felul de iluzii. Dacă luna cu soarele îmi spune că există emoții profunde, intimitate, dar și căldură, lucrurile care au fost ascunse vor ieși la lumina soarelui, lumina zilei, se vor clarifica, veți avea parte de succes în ce privește secretele sau dușmanii ascunși, traumele din trecut, vă veți elibera. Timpul s-a scurs, timpul se scurge și vă eliberați de ceva, de trădări, de dezamăgiri, de suferință. Cu soarele aici văd că veți primi căldură, lumină în casa noastră, veți avea parte de succes, de fericire, de mai mult optimism, mai multă energie, mai multă încredere în viață, în propria persoană. Cu soarele aici văd că o persoană din trecut dorește să se reîntoarcă, o relație de suflete pereche, de suflete gemene. Sunteți pe aceeași frecvență, pe această lungime de undă. Văd că veți aduce aminte de... Unii dintre voi veți merge chiar la drum, la familia de origine și vă veți aduce aminte de anumite amintiri cu nostalgie, melanconie, de copilărie, de tinerețe. Și văd aici și că cinciul de cupe veți avea anumite regrete, din păcate, în următoarele zile, pe ce ați pierdut și ce nu mai aveți, un disconfort și... Dar cu patru de bețe îmi spune că veți avea parte de mulțumire, de prosperitate, de reușită, de stabilitate în casă. Cifra 4 are un rol important, 19, 6, 18, 10. Foarte frumos, dragii mei. Deci soarele aici îmi spune că va ieși totul la lumina zilei, se vor clarifica în casă, în familie, va ieși din nou soarele. Veți avea parte de intrări de bani, de abundență, prosperitate. Văd că vă veți ocupa de copiii dumneavoastră. Poate unii dintre voi aveți doi copii. Văd că poate unii dintre voi chiar veți petrece, aveți o zi onomastică în familie. Văd o petrecere. Dar cu luna aici văd că anumite situații din trecut pot reveni, anumite traume sau iluzii, o ansie, o preocupare în drumurile dumneavoastră și acest lucru vă va aduce acest disconfort. Dar trebuie să iertați și să vă iertați, pentru că văd că veți avea parte de stabilitate în ce privește o instituție sau casa, familia, cu soarele, cu căldură, cu lumină, cu dragoste, șasele de cupe cu cineva dorește să se reîntoarcă în viața noastră, chiar din familie sau în familia noastră să se reîntoarcă. Foarte frumos, foarte multă puritate, dragoste. Haideți să clarificăm regele de monede. Văd că aveți un câștig și sunteți bucuroși, o dorință vi s-a îndeplinit, un vis, afaceri bune. Haideți să vedem nouăle de cupe.
Nu le decupem. Nu știu de ce, dar aici văd că vi s-a îndeplinit o dorință să vă eliberați de o văduvă sau să vă eliberați de anumite persoane care v-au făcut probleme. Ați dat la spate pe cineva. O dorință vi s-a îndeplinit în ce privește o femeie mai în vârstă sau din partea unei femei mai în vârstă. O bucurie. Zecele de spade, văd că vă veți elibera de dependență, poate veți pleca dintr-o casă, vă veți face planuri de viitor, vă veți recupera forțele și vă veți elibera de, cum v-am zis, de ceva ce v-a ținut blocați în suferință, v-a ținut pe loc, v-a dat bătăi de cap. Și acest lucru vă bucură, vă aduce fericire, bucurie. Și șasele de bețe, văd un copil, un proiect. Veți avea parte de succes și de veți da naștere unui proiect, veți începe ceva nou sau chiar o victorie din partea unui copil sau cu un copil sau pentru un proiect de-al dumneavoastră. Cineva aici își dorește un copil. Luna, v-am spus, cineva vrea să plece în călătorie. Cineva schimbă judecata sau modul de a vedea lucrurile sau o schimbare de circumstanțe, de poziție. Sau veți pleca într-o călătorie la drum, la familia de origine. Da, 5 de cupe pentru că cineva v-a mințit, a fost fals sau v-a păcălit în drumurile dumneavoastră. Văd o trădare, veți descoperi o trădare sau aveți anumite regrete pentru o pierdere. Pentru infidelitate, adică nu, pentru trădarea cuiva, cineva care nu v-a fost fidel. Infidelitatea cuiva, văd că vă veți simți singuri și aveți anumite disconfort, regrete în ce privește o femeie sau o aventură sau din partea unei a treia persoană. Dar văd că în casă, în familie, văd că există pasiune, stabilitate sau o petrecere. Sau veți merge în casa unei prietene, la o petrecere, la ziua onomastică unei prietene. Haideți să vedem soarele, unde veți străluci, unde... Ok? Da, în societate veți străluci, veți avea parte de mai mult entuziasm, de mai mult optimism. În acest grup de persoane, la această petrecere, veți fi în centrul atenției cu persoane din trecutul dumneavoastră sau vă veți aduce aminte de trecut, de copilărie sau de adolescență. Șasele de cupe. Da, văd că veți primi vești de la persoane din trecut sau doresc să le întoarcă cu cadouri. Văd că veți primi cadouri, poate pentru copii. Da, și văd o magie, o noutate, romanticism. Haideți să vedem și îngerii ce vă transmit, dragii mei, dragele mele. Văd că la această petrecere, la această femeie, veți avea parte de armonie, de serenitate, veți uita de probleme, veți da la spate problemele. Și vă veți bucura. Ok, mulțumesc. Ți se spune să mergi mai departe, tot înainte. Rugăciunile și așteptările pozitive sunt ascultate și îndeplinite. Noi am lucrat cu tine în această situație de la început și vom continua să te veghem pe tine și toate persoanele din această familie sau această situație. Mergi mai departe că această stradă pe care tu mergi în momentul de față te va duce foarte departe. Da? Deci nu te îngrijora, nu te abate de la această stradă, mergi înainte în această decizie, în această dorință, în acest proiect sau acest nou început și premiază-te, premiază copilul tău interior, mănâncă o prăjitură, nu știu, cumpără-ți un cadou, fă ceea ce îți place, ceea ce dă mai multă atenție copilului tău interior, pe care nu ai dat-o când ai fost mic, da? Făcând lucruri care îți plac, cum ți-am spus, făcând lucruri care îți plac, ai dat mult,
Și e momentul ca tu să primești, găsește timpul să te premiezi, să faci ceva bun pentru tine, plăcut pentru tine. În mod semnificativ, echilibrul între da și a primi este esențial pentru a menține energia, umorul și motivarea la nivele înalte, constante. Deci premiază-te, mergi mai departe, cumpără-ți ceva, fă ceva bun pentru tine și frumos. Dragii mei dragi, vă urez o săptămână minunată, binecuvântată. Dacă nu v-ați înscris la canal, apăsați clopoțel. Este gratuit și în acest mod veți primi notificări pe parcurs cu ceea ce voi distribui. Vă mulțumesc, numai bine, un weekend minunat să aveți. La revedere, sănătate!